Salutare la toți! Bine v-am regăsit! Astăzi am hotărât să fac un drenaj limfatic facial manual în limba română, deoarece îl consider că este foarte important atât pentru frumusețea noastră, dar mai mult pentru sănătatea noastră. Vă aduc aminte, tenul să fie curat înainte de a începe și mâinile curate. Începe drenajul limfatic facial manual cu deschiderea ganglionelor limfatici din zona claviculei. Este o zonă foarte importantă. Aici limfa vine sterilă. Poziționăm degetul arătător deasupra claviculei, un alt deget sub claviculă și urmează mișcarea pelii spre centru, cam jumătate de centimetru. În felul următor, mișcăm pelea, ridicăm, ca pelea să se întoarcă în poziția inițială și din nou facem mișcarea și așa repetăm 10 ori. Același lucru facem pe partea opusă. Mișcăm, ridicăm, pelea se întoarce și iarăși mișcăm 10 ori. Urmează deschiderea ganglionelor limfatici posterior pe gât. Poziționăm mâinile în felul următor, mișcăm pelea în jos, apoi ne îndepărtăm ușor, pelea se întoarce în poziția ei inițială și noi iarăși o mișcăm în jos. În felul următor. Facem 10 ori, la urmă un sfiorament spre claviculă și iarăși repetăm deschiderea ganglionelor limfatici deasupra claviculei. Dacă vrem să facem pe ambele părți, poziționăm degetele arătătoare deasupra claviculei, altele de sub și mișcăm pelea spre centru. În felul următor, mișcăm, ridicăm, iarăși mișcăm. Repetăm 5 ori. Urmează deschiderea ganglionelor limfatici submandibular. Se află aici, lucrăm cu vârful degetelor, le poziționăm în felul următor și mișcăm pelea spre unghiul mandibolei. În felul următor. Mișcăm, ridicăm un pic, pelea se întoarce în poziția inițială și noi iarăși mișcăm. Limfa nu poate să se ducă înainte și înapoi, ea trebuie să se ducă numai într-o singură direcție. Așa că noi o mișcăm numai într-o singură direcție, ridicăm, pelea se întoarce și noi iarăși o mișcăm. Urmează deschiderea ganglionelor limfatici înaintea urechii și urma urechii. Punem degetele așa ca foarfece, înainte și în urmă și mișcăm pelea în jos spre gât. O mișcăm de 10 ori. Tot în așa mod, după ce am mișcat-o, îndepărtăm ușor, ca pelea să se întoarcă și noi iarăși mișcăm 10 ori. Și un sfărăment spre claviculă. Acum începem cu fața. Drenăm sub buza inferioară totul spre urechi. Deasupra buzei superioare totul spre urechi și în jurul nasului totul spre urechi. Partea asta se duce limfa spre urechi. Poziționăm degetele în felul următor și le mișcăm spre urechi, lăsăm, se întoarcă pelea în poziția inițială și din nou mișcăm. Și așa facem 10 ori. Deasupra buzei superioare facem la fel 10 mișcări. Pentru a drena nasul, poziționăm degetele arătătoare în felul următor și mișcăm pelea în jos. Tot așa în modul ca să ridicăm, să-i dăm voie să se întoarcă și iarăși să o mișcăm. Facem un sfărăment ușor spre urechi și de aici din nou facem zona urechilor 5 ori, sub mandibulă 5 ori, în jurul gâtului, dacă e posibil să luăm și zona posterioară, o facem, mișcăm 5 ori, un sfiorament și repetăm deasupra claviculei alte 5 ori. A rămas de sub ochi ductul lacrimal deasupra ochilor, sprâncenele și fruntea. Avem ductul lacrimal care trebuie să-l deschidem. Facem niște mișcări circulatorii 10 în felul următor. De la jumătate de ochi se drenează spre centru, de sub și deasupra. Altă jumătate se drenează spre tâmple. Poziționăm degetele în felul următor și mergem spre interiorul ochiului. Deasupra facem la fel și spre exterior
mișcăm în felul următor. Totul spre tâmple. Urmează cu sprâncenele. Strângem sprâncenele între două degete în felul următor. Totul spre tâmple. Repetăm 10 ori. După asta, un sfiorament, totul spre tâmple. Urmează fruntea. Poziționăm degetele pe frunte și mișcăm pelea spre tâmple. Facem 10 ori, un sfiorament, totul spre urechi, fața din nou spre urechi, rămâne pelea de pe cap. Aici poziționăm mâinile pe pelea capului și trebuie să simțim sub mâini cum mișcăm pelea de pe cap spre urechi. Și repetăm 10 ori. În urmă, iarăși poziționăm și mișcăm pelea spre gât, în partea posterioară. Și iarăși 10 ori. Acum, totul ce a fost drenat spre urechi, repetăm din nou și coborâm în jos. Facem 5 ori în jurul urechilor, sub mandibulă, alte 5 ori, în jurul gâtului, alte 5 ori, ne oprim și în zona trapețiului superior și mișcăm pelea spre decolteu aici și o mișcăm 10 ori. Partea opusă facem același lucru, aici este foarte multă tensiune, se acumulă în timpul zilei, așa, și la urmă repetăm terminus alte 10 ori. Așa am terminat drenajul limfatic facial. Vă mulțumesc!